Salutare, dragii mei, și bun venit la un episod din seria noastră de Minecraft cu Alex. Da, avem un chillen. Seara asta o să facem un parcurs foarte excelent, dar care nu ne pricepe. Dar asta trebuie să vedem, că e prea greu. Cred că gata. Astea sunt câteva episoade că dacă vreți să jucați parcurul și vreți să mai vedeți chiar multe episoade cu el, uitați să vă abonați și să-mi dați un like, nu dislike. Dacă îmi dați dislike, pot să nu știu cine mă atacă. Cine de ăsta text. Iar dați ăsta text ce? Uitați-mă pe care mi-a băgat chiar toate inventarurile. Mai băgat. Hai pipi, mă. Asta se numește PvP Monsters. Dacă vreți să... Da, vreau zis asta. Dacă vreți să vedeți mai multe episoade cu Minecraft, cu mine, cu câteva player, nu uitați să vă abonați și să-mi dați like. Nu dislike, like. Dar poate îți dau eu mai multe. Mi-a zis unul, poate îți dau eu mai multe. Dacă te dau mai multe, o să ai mai multe like-uri de la mine și de la mama. Asta știu că mi-a zis unul de Messenger. Dacă vreți să-l căutați, îl cheamă Poștu de Alex Poștu. Dar nu știu cu ce să începe prima dată și prima dată. Un gaz, nu? Mai bine cu un gaz. Uitați gazul este cu unul sau doi. Mai mulți, adică dau eu în cine. Protect. Uitați. Cât de repede, nu? Păi, dar eu ce-am mult cu protect de gen. Ne-a dat și plângătoare. Ne-a dat multe. Să te voși. Să fii de că pe tine te cunosc. Ești prietenul meu. Cum să prieteniști tu una? Îi dai cont. Băi, mai mulți că mai sunt zombie. Că zombie mai sunt. Că telespectatorii vrea mai multe like-uri de la mine. Și mie nu plac slime-urile la oh, fuck. Plac mie puțin slime-urile, dar dacă nu vă plac, nu fac. Like-ul, aici ne-am protejat. Nu, dar ce puterea ăștia? Aia nu fac nimic decât aia. Nu știu. Cred că văd.
Dar dacă voi mergea la niște cămine, mi-e plac să mănânc cu mici. Nu avem niște cămine să mănânc. Ce? Dap. Dap. La revedere, mulțumesc că ați văzut acest episod, la revedere.